Deși anul viitor, în 2024, Jocurile Olimpice de iarnă sărbătoresc centenarul, prima ediție desfășurându-se în Franța în anul 1924, România în tot acest timp a obținut o singură medalie. În acest episod vom vorbi despre sportivii care au adus această singură medalie, lucru cel puțin ciudat, având în vedere că relieful României are în componență peste 30% de teritoriu muntos. Prima participare a românilor la Jocurile de iarnă se întâmpla în anul 1928 în Elveția. Atunci, două echipe de bob și una de biatlon s-au înscris la competiție. Primul război mondial se terminase în urmă cu 10 ani, iar cel de-al doilea bătea la ușă. La aceste Jocuri Olimpice, statul român nu a susținut financiar sportivii. Fiind nevoit să-și plătească singur cheltuielile de deplasare și înscriere, s-au prezentat la competiția de bob cu unul construit din lemn. Bobărul Grigore Socolescu declara ulterior că ne-am prezentat într-un mod original, fără boburi. Boburile noastre de lemn nu puteau face față pe pârtia olimpică de gheață, așa că am fost nevoit să închiriem boburi la fața locului cu banii noștri. În această competiție, cele două echipe de bob s-au clasat pe locul 7, respectiv 19. Echipa de biatlon a participat doar la un concurs demonstrativ. Să revenim la singura medalie câștigată de România la Olimpiadele de iarnă. Se întâmpla în 1968, la 40 de ani distanță de prima participare și la 55 de ani distanță de momentul în care vedeți acest video. Pentru a vă oferi o imagine de ansamblu despre lumea și perioada în care a fost atinsă această performanță, vă voi aminti cum arăta lumea în anul 1968. În Europa se desfășurau revoltele studenților, despre care am povestit în episodul Cum au furat comuniștii Crăciunul de 2 ori, dar și primăvara de la Praga, despre care puteți afla în același episod. NASA reușea prima ieșire din câmpul gravitațional al Pământului prin misiunea Apollo 8, orbitând Luna de 10 ori în decursul la 20 de ore. America se confrunta cu Vietnamul, iar ofensiva Tet a vietnamezilor din 31 ianuarie 1968 reprezenta începutul protestelor din America împotriva războiului din Vietnam, implicit și nașterea curentului Flower Power. Activistul Martin Luther King era asasinat în data de 4 aprilie. Richard Nixon era ales președinte în toamna aceluiași an, 1968. Tot în 1968, Jocurile Olimpice de vară de la Mexic au fost primele transmise integral color la televizor. Iar deschiderea oficială a Jocurilor Olimpice de iarnă din 1968 a fost făcută de renumitul președinte francez Charles de Gaulle. Cam asta era lumea în care România a obținut singura sa medalie din istoria Jocurilor Olimpice de iarnă. Cu niciun rezultat remarcabil înainte, delegația României era formată din echipele de schi, biatlon, bob și patinaj artistic, fiind doar o probă demonstrativă, dar și cu echipa de hockey pe gheață, de la care Ion Țiriac se retrăsese după participarea la Jocurile Olimpice de iarnă din 1964, alegând să practice tenisul. În total, s-au deplasat în Franța 32 de sportivi români. Însă disciplina care avea să aducă României singura medalie din istorie era chiar disciplina cu care România debutase cu 40 de ani înainte, cea de bob. Campioni europeni cu un an înainte și vicecampioni în anul 1968, echipajul format din Ion Panțuru și Nicolae Neagoe obținea medalia de bronz la Olimpiada din 68. Nicolae Neagoe, frânarul echipei, are o altă variantă a acelei competiții, declarând pentru site-ul campinatv.ro următoarele. De fapt, este o medalie de argint suflată cu bronz, pentru că, după 4 manșe, am fost la egalitate și a fost nevoie de 3 zile să găsească modalitatea de departajare. Nu știm care a fost modalitatea de departajare și cu siguranță nici nu mai contează. Pilotul echipei, Ion Panțuru, a fost inițial fotbalist, portar al echipei Carpați Sinaia, însă o vacanță de iarnă din anul 1957 urma să-i schimbe soarta, după cum declara pentru Radio România Actualități. În 1957 eram în vacanță, era pauza de iarnă la fotbal, iar colegii din echipa de bob de la Carpați Sinaia, profitând de timpul liber pe care îl aveam, mi-au spus: hai cu noi la Poiana Brașov, să te odihnești un pic.
M-am dus acolo mai întâi ca turist, să mă uit la campionatele lor. Către finală a fost o cupă a tineretului. Stând și uitându-mă la cei veniți, dar și la seniori, m-am adresat președintelui secției de bob. Domnule, vreau să mă dau și eu odată, din curiozitate. Curiozitatea aceasta m-a costat. Am câștigat cupa tineretului de la Poiana Brașov. Apoi am participat la campionatele naționale ale seniorilor. Acesta a fost un bonus pentru mine. Am obținut locul 3 la campionatele naționale. Așa am rămas o speranță. Ministrul sportului de atunci mi-a luat dreptul de a mai juca fotbal. Pilotul Ion Panțuru a decedat în anul 2016 la vârsta de 81 de ani. Nicolae Neagoe, frânarul echipajului, locuiește în Sinaia, având 81 de ani. Un alt aspect interesant despre acea olimpiadă este participarea patinatoarei Beatrice Huștiu, care împlinise 11 ani și 159 de zile, devenind cea mai tânără sportivă care a participat vreodată la o olimpiadă de iarnă. Tot ea a fost și portdrapelul țării la festivitatea de deschidere a competiției. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și nu uitați, România este o poveste fără de sfârșit.